legii. Vom folosi forța. Vă rugăm să părăsiți piața! Vă rugăm să părăsiți piața! Vă rugăm să părăsiți piața! Ceea ce faceți este împotriva legii, vom folosi forța! Vă rugăm frumos să părăsiți piața, vom folosi forța! Ultima formație, vă rugăm frumos să părăsiți piața! Vă rugăm să părăsiți piața! Dar de ce? Dar de ce? Dar de ce? Vă rugăm să părăsiți piața, ceea ce faceți este împotriva legii! Acum se poate! Să plecăm acasă! Ia la casă, că stai numai faci! Violență! Fără violență! Fără violență! Fără violență! Din banii noștri sunteți plătiți! Din banii noștri sunteți plătiți! Din banii noștri sunteți plătiți! Din banii noștri! Spune dacă ăsta e sănătos, dom'le Băsescu, dacă e sănătos. Adică îl lași fără servici, îl lași fără tot, îl aduci în sapă de lemn și îl obligi să plătească taxe mari. Îi mărești taxa la tot. Îl lași cu familia dezmembrată, unul colo, unul colo. Unde e poporul, dom'le? Unde e? Ăsta e un fliștilic pe lângă râu care l-a făcut. Dom'le, știi ce e ăsta? E apă de ploaie. Bucureștiul trebuia să fie să nu dai drumul un ac aici. Dar să intre, să le ia cu totul la Cotroceni și după Ceaușescu împușcat. Uite așa la zi trebuie. Gândiți-vă și voi care sunteți aici, alături de noi, că sunteți prieteni, Vreau să frați, iau copii oară. aveți și voi, ca și noi, soții și copii. Păi și ceva, ce faceți să... De ce nu trăim bine? Bă, totul pleacă de aici. Nu te mași în gura mea, mănânc ce pământ n-am. Dacă n-am pământ, nu e adevărat. N-am ce mânca, mănânc ce pământ. Îți dau actele mele, amendează-mă. Îți dau actele mele, amendează-mă. Nu-am venit aici. Nu se mai poate. Amendează-mă. Amendează-mă.
Stai că filmez. Ok. Vino încoace, tată, că ai dat cu piede, dar m-am săturat. Vedeți că a fost filmat. Ați dat cu piede, dar m-am Eu săturat. n-am dat deloc. Nici tu nu. Degeaba vă spun eu. Câte pietre ai aruncat până acum? N-am marcat nicio piață. Ai rănit jantar? Nu, Doamne ferește, el niciodată. Hei! Hai fața mea. Hei! Lasă! Mamă, ce nervi am! Să nu pot să mă exprim într-o stare democratică, că stau 10 jandarmi în fața mea, băga mea și pula să-mi bag! Dar exprimă-te, frate, pe trotuar, poți să te exprimi cum vrei tu. Nu morți-mă să ne treabă! Exprimă-te, zi! Domnul Colo de Băsescu, să stăm să ne bătem între noi, cetățenii al României, în pula mea pentru o țară de căcat! Nu mai Ce poate înseamnă omul, asta? frate, dacă să nu mai poți poate... să ieși în stradă Băi, aia, băi, că mă treci oprești tu să nu ieși. E normal asta? Hai, vino aici. Spune că nu e dictatura asta. E dictatura asta sau nu? Dictatură. Două morți, mă, să ne treabă! E dictatură, fraților, e 89 încă o dată. E mai rău, e dictatură cu democrato-liberală. Oare atunci era comunist pe șleau, pe față. Unde sunt oamenii care erau acolo? Unde sunt? Pentru 4 proști care au aruncat cu fumigene, n-au mai putut să protesteze 1000 de oameni acolo? Ți se pare normal asta? Mi se pare normal? Nu se pare normal. Că e încă o dată dictatură. Care bei, că eu n-am băut nimic. Să bei și fără să faceți balamul care l-ați făcut aici, dar trebuie să intervii. Care balamul că am venit acum o jumătate de oră să-mi apăr drepturile? Dacă ai băut, de-aia. N-am băut nimic, femeie! Femeie! Lucrez de la ora 7 până la ora 12 ca să-i plătesc pe ei să mă bat în stradă! Să-i plătesc pe ei de la ora 7! Eu de la ora 7 plătesc pensiunea oamenilor care mi s-a ridicat pe spatele meu! Sau a tuturor oamenilor! Tu ești femeie! Da, pașnic. Bine, pașnic! Eu doar ridic vocea, nu arunc cu fumigene, nu dau în oameni, doar ridic vocea! Că nu e drept așa ceva! Nu mai e mult și încep să arunci. Bine, ok. Nu mai e mult și încep cu violență. Eu n-am băut nimic și nu încep cu violența, că nu mă duc să dau în ei, stăteam doar acolo. Eu doar acolo stăteam. Doar acolo stăteam. Și te iei la bătăi cu ei. Nu mă luam la bătaie pentru că eu în viața mea n-am dat într-un om, mai ales într-un jandarm care ar trebui să mă apere pe mine. De la voi a pornit mai
Care de la voi femei că vin de la ora la muncă, la ora asta? Ca să-i dau bani, nu plătesc cu să-i salariu. Băsescu să-i dau salariu. Tinerii ca tine care au băut aici, au început cu violență. Doamnă, tăceți din gură că vorbiți prostii. Vorbești numai prostii, vorbești. Dar noi care suntem tineri Băi, n-avem frate, niciun eu am viitor. ieșit în casă Nu mă și luați am cu fost la frate. Revoluție, Nu da? mă luați cu frate, Și eu este să am vă stat ieși și mi-a toată zis, firea. da, Atenție! Atenție! Că sistemul comunist a fost înființat din cauza oamenilor ca voi, oamenilor ignoranți ca voi, care în momentul în care s-a terminat sistemul comunist, știți cum ați putut să sărbătoriți? Exact așa sărbăia! Ca niște maimuțoi! Face băiatul meu care... Băi, care băiat, băi? Că eu îți plătesc ție pensia dacă ești la pensie. Eu îți plătesc ție pensia dacă ești la pensie. Și tu m-ai adus pe mine într-o țară de căcat. Ai înțeles? N-ai ce să-i facem. De ce ai intrat în vorbă cu mine? De ce ai intrat în vorbă cu mine? Eu muncesc de la 7 de dimineață, antrenez câini, că sunt tresor de câini, de la 7 de dimineață până la ora 12, ca să plătesc 2000 de euro la stat să mă ajung în momentul ăsta. Tu ești îmbit la cap. Băiatul meu este medic Ce prieteni, mă? Așa. Care prieteni? Băiatul meu este medic veterinar. Păi de asta, doamna a intervenit, nu eu. Doamna a intervenit, nu eu. Am muncit o zi întreagă. Am muncit și eu 12 ore pe ziua asta și am venit să susțin. Vă plătesc bani vouă, să dați-mi o mâini. Hai, că nu dau. Am venit să Eu vă înțeleg, eu apăr jandarmeria. Nu-mi pare corect să se dea cu că ne-am săturat de Dar de ce nu ne lăsați? de toate. Eu n-am loc de muncă. N-am loc de muncă. Vreau să muncesc. Nu s-a terminat. Dar de ce s-a terminat? La ora 11 gata. Hai. Dar conform care? De ce așa este? O căutați pe internet. Vă respect foarte mult. Foarte mult vă respect. După ora 11 nu mai... Plecați acasă, veniți mâine. De unde? Eu sunt mustrat. De unde ca? Vreau de mâncare, vreau să mănânc. Duceți-vă în parc. Mă duc în parc, mă cunoști în parc. Da, acolo vreau să mănânc. Știu, vă respect foarte mult, din suflet. Dar vreau loc de muncă, să muncesc, să mănânc. Credeți-mă, că nu mai pot. Am ajuns la... Nu mai pot. Mănânc o singură dată pe zi. Păi nu pot, că muncesc. Mă dai 18-24 de milioane salariu. 25 Sau cât ai? Te respect. Cât ai? Eu n-am nimic. Dar o să am și o întrebare. Ai carte de vizită să dai și mie? Nu, nu am. Vreau să pun un partid politic săptămâna ce vine vineri. Aha. Dar ce-i cu drapelul ăsta? Pentru ce protestezi? Și poate Băsescu joc. Aha. Băsescu și Boc. Că sunt nemeleși și e scroci cei mai mari hoți. Nu aveți strâns cu respect. Deci n-aveți. Nu, nu am, nu. Nu sunteți de la ziar? Nu, sunt independent. Să vii... Dă-mă un telefon al tău, că tu ai telefon. Da. Stai să-l bag în memorie, că tu telefon. Și vii, că văd că toți ești patriot, și vii ce luni, marți, miercuri, joi, vineri. Vineri și sâmbătă voi fi la Piața Unirii. Tot așa cu drapel, cu mai mulți oameni la masă, voi pune pe picioare un nou partid politic, care se numește Partidul pentru Pace, Lumină, Credință, Dreptate, Ordine și Construcția României. Eu sunt creierul, fondatorul. Și să știu fondatorul acestui ziar de pe spate. Uite că... Ia și de la un ziar, de la un punct. Da. Acum a fost mie în față, așa, la fața aia. Este bătrit. Gata. Așa, vă răsare. Ca să zici numărul. Și să scoți pozele și să le plătești, te faci și un șef de filiale de sector. Sau chiar pe București. Ție pe steagul trebuie să scot. Al meu poți să-ți-l bagi în memorie, da telefonul meu? N-am telefon la mine acum. Îți dau un pin să te notezi pe ceva? Mai bine ți-l dau pe al meu. Mi-l dai pe al tău, spui și părție, să scrii și tu părție? Da. 0722. 0. Ești student? Am terminat. Ce ai terminat? Film. Facultatea de film. 22. 22. 20.
52. 52. Uite, te pot Vlad. face 52, dar nu știu să bagă memorie și să bagi tu memorie. Stai, mă pus să prinde prima dată și pe urmă. Te fac președinte pe municipiul București. Aha, bun. Fără mișto, vreau serios. Să zic toată inima, te zic. Nu la tinerii, te fac pe toată organizația, tot municipiul București. Păi nu l-am la mine, de asta nu sună. Lasă că am apelat ca să rămână memorie. Și pe urmă bași tu în memorie acum. Ești însurat? Nu. Da, ești aici. Știi care e răspunsul la vârsta ta? Sunt însurat? Ai copii? Da. Ai rate la casă? Da. Ai servici? Eu da, dar nevastă mai șomer. Și atunci... Și nu există răspuns? De regulă, la vârsta ta, oamenii au acest bagaj, da? De sensoară până la 30 de ani. Dacă ai avut că aveai 14 ani sau 12 la Revoluție sau 10, nu știu ce. 10. 10. Ai crescut, ai făcut o școală, nu știu ce, da? Vrei și tu o casă, singura soluție să faci rate la casă și să lași moștenire copilului ratele, nu? Că altă soluție n-ai. Și de frică, odată cu vârsta, frica este o formă de precauție și o autoconservare, nu? Care se dezvoltă cu frica și cu datorile pe care le ai. Știi câți oameni stau în casă, bătrâni, și le e rușine să iasă afară să zică că mor de foame? Stau cu demnitate? Știi câți oameni se duc în băutură că le e rușine să spună că au ajuns la 50 de ani, sunt bolnavi și sunt dați afară din serviciu? Știi? E foarte trist. Așa trebuie privită lucrul. Și știi cum trebuie făcut? Să ajungem să ne fie frică. Dacă să le fie frică de noi, dacă mi-e frică că ești pe stradă, atunci lui cum să-i fie frică de mine? Au știut să ne inoculeze frică. Simți chestia asta? Jandarmii spun că încurcăm pe aici. Vă deranjăm cumva? Vă deranjăm cumva? Dacă se poate un pic unde e loc mai mult, că pe aici nu mai poate să treacă. Trece lumea liniștit. Trece lumea liniștit. Puțin mai Trece lumea liniștit. Trece lumea liniștit. Tot scopul unei demonstrații este tocmai discuția. Tot scopul unei demonstrații este tocmai discuția. Iar blocarea străzii a trotuarului face parte din demonstrație. Dacă aveți o problemă cu asta, atunci n-ați înțeles despre ce e vorba. Blocarea trotuarului pentru accesul către metrou? Blocarea trotuarului face parte din demonstrație. Mă refer la trotuarul acesta. Ușor, am înțeles. Da, scuzați-mă că v-am întrebat. Nu asta zic, că corporații gen Bechtel și multe alte. Da, dar l-am pus deoparte pe Bechtel, i-am dat miliarde. Bun, dar și toate celelalte. Adică sunt români. Toți care acum iau toate chestiile astea de la Enel, toate hidrocentrale și așa mai departe. Cocopa sau nu, Paco. Tot ce iau ăștia de la
Dar v-am zis. Român 100%. Nu știu, eu nu știu exact. Multe apar ca români, dar dacă te uiți la care sunt acționari și așa mai departe, nu știu. Sunt americani. Român 100%. Suntem conștienți de așa ceva? De ce? De ce se întâmplă acum, în minutul ăsta, în prezent, acum? Nu știm? Bă, da. Și de ce mai punem atât? Trebuie să facem altceva acum. Să înțelegem cumva cum să dăm guvernul ăsta jos. Nu, la guvern trebuie totuși să înțeleg și ce se întâmplă. Da, corect, dar și dânsii și noi suntem conștienți de ceea ce se întâmplă. Nu trebuie acum să... Justiția care nu există în România. Dacă era justiție, nu mai era nici corupție, aveam și sănătate și pensii. Corupția este peste nivelul... Corupția trebuie să înțelegem, nu e ceva moral. Dar nu la nivelul care e România. Au probleme morale. E o corupție sistemică. Adică așa funcționează sistemul actual. Și voi ce să faceți? Corupția... Când dăm jos pe Băsescu, vine altul același lucru. E corupție. Sistemul actual neoliberal funcționează așa. Poți să întreb pentru ce militați? Milităm împotriva neoliberalismului. Înnoire, nu schimbare. Înnoire, nu schimbare. Să cadă sistemul. Nu, ei să cadă sistemul. Ei să cadă. Să nu cadă doar ei. Cu ei cade sistemul. Cum? Asta e bună întrebarea care a spus. Cum cade sistemul? Păi va fi o altă structură. Doar dacă structură. schimbăm pe Băsescu cum l-au schimbat ăștia pe Berlusconi cu... Și atunci ce schimbăm? Schimbăm președinte, guvern, parlament și după aceea poporul va decide. Cine va veni, asta e o întrebare grea. Mie mi se pare că insistența asta cu Jos Băsescu, adică sunt de acord cu chestia asta, Băsescu trebuie să meargă, să plece Jos Băsescu, dar mi se pare că nu e deloc suficient chestia asta, adică Băsescu e doar un mic pion într-un sistem și de aia mai avem mai multe pancarde. Una dintre ele e că el este doar un arendaș pe o plantație a femeii, practic, știi? Și atunci trebuie adresat cumva sistemul. Și cum funcționează sistemul actual, în care politicile nu se mai fac la București. Politicile sunt internaționale, adică aceleași politici sunt peste tot. Trebuie să vedem, să ne conectăm cu ce se întâmplă în celelalte țări, pentru că femeiul și reprezentantul ăsta care e aici pe pancarta asta au un rol mult mai mare, de fapt, decât poate Băsescu tot ce se întâmplă. El e doar un simplu slujitor din ăsta, un simplu convențional. Un președinte convențional de țară în economia actuală neoliberală. Sunt foarte multe lucruri pentru care protestez, e o listă aproape interminabilă. Însă, în esență, protestez pentru distanța pe care a luat-o clasa politică de cetățeni. E o distanță foarte mare, comună tuturor partidelor, nu numai celor de la guvernare. Ei sunt mai îndepărtați că sunt la guvernare și au resursele pe mână și se pare că au și jandarmeria pe mână și serviciile secrete pe mână. Dar ce sper eu, și de fapt asta e miza, de ce vin aici? Peste un an, peste 2, peste 3, dacă e nevoie să mai venim încă o dată, mai venim încă o dată. Oricine ar fi la guvernare. Trebuie să recuperăm piața universității, un loc important pentru noi. Am venit aici pentru că vreau o Românie democratică, vreau o Românie în care atitudini precum sexismul, misoginismul, rasismul, homofobia să dispară, atât din partea clasei politice, cât și din partea cetățenilor. Am venit aici pentru că vreau egalitate de șanse, vreau drepturi atât pentru femei, cât și pentru alte grupuri vulnerabile. Femeile, de fapt, sunt majoritare în cadrul grupurilor vulnerabile. Cam asta, în principiu. Chestia comună în cadrul acestui protest e demisia președintelui Traian Băsescu, demisia guvernului și alegerile anticipate. Cam asta reprezintă punctul comun. Haideți la cei fericite, ca să nu acolo, să mai aduceți și să aveți putere, să facem dreptate. Dacă cei fericite, domnul. Să ajute Dumnezeu să facem dreptate! Care mai face? Poftiți la ceai! Dacă băgați și puțin în român! Dați să-mi notez, ca să nu... Numele dumneavoastră, nu bine, de aceea că nu știu, arătați-mi. Deci o simplă legitimare.
să vină și televiziunea ca să pot să... Nu, au dreptul, nu! Aveți dreptul, dar conform legii. A greșit cu ceva? Dar nu așa. De ce sunt legitimat? Există prin acolo. N-am comis nimic, trebuie să merg liniștit pe stradă. N-am comis nimic. De ce vă luați de mine? Domnule, de acolo au venit. De acolo au venit direct pe mine. Dânsul mă recunoaște că sunt ofițer în rezervă. Ați înțeles? N-am comis o infracțiune, nici o contravenție. Spuneți ce am comis. A zis cineva că ați comis. Păi de ce mă legitimați? Trebuie să aveți un motiv să mă opriți pe mine pe stradă. Nu simplă. Trebuie să aveți motiv. De ce ți pasă? Stimate domnule, pentru că nu mai pot, domnule. Nu mai pot, domnule. De asta, mâinile lui Băsescu sunt pline de sânge. Dacă face ceva. Nu am refuzat. Nu am refuzat. Da, vă arăt. Ia uitați. Da, colonel în rezervă, Dima sunt. Da, e extraordinar și general. Dumneata, cum te numești? Nu, dar stați, aduceți-l la cunoștință cu ce a greșit dânsul. Ia spune ce a făcut general, ce spune? Să vină, da. Care e general? Care e ăla? Să-l vedem. Șeful dânsului, da. Politic, nu? Deci plutonier? Andronescu, Cristian. Băieți, vă rog să stați să ne luăm... Da. N-am făcut, domnule, mergeam liniștit. Că am stat acolo. Extraordinar. Sunt avocat, eu sunt. Da, sunt avocat, eu. Da, bună seara, bună seara. Ce s-a întâmplat? Stimate domnule, da, mergeam pe stradă, liniștit. Dânsii vin de pe partea cealaltă. Alo, domnul, da, domnule, ce s-a întâmplat? Să vă legitimăm. Dar de ce? Am comis vreo faptă? Aduceți-mi fapta. Dacă am comis infracțiune, contravenție, da, mă opriți. Dacă nu, sunt un cetățean care circul pașnic pe stradă. Nu vă băgați. Nu vă băgați. Dar de ce să nu se bage? Da, dânsul dumneavoastră, ce grad aveți? Sunteți capitan, da? Vorbesc cu dumnealui, da? Sunt colonel în rezervă de poliție. Ați înțeles? Și nu admit așa ceva, un abuz împotriva mea ca un cetățean. N-am greșit, stimate domnule. Legea 550 spune clar ce drepturi are. Dumneavoastră numai când tulbură ordinea jandarmeria română. Nu, am mers liniștit ca un cetățean. Nu o simplu, nu. Pentru ce? Pentru ce? Eu pot să-l legitimez pe dânsul, dar dumneavoastră nu. De ce puteți dumneavoastră să Pentru că sunt activ. Pentru că e polițist activ. Da, dar dumneavoastră, numai dacă dânsul tulbură ordinea publică. N-a tulburat ordinea, n-a nicio treabă. Dumneata, stai în postul dumneata, unde te-a postul dumneata. O simplă legitimare, nu că a încălcat vreo... N-aveți de ce, domnule? N-aveți pentru ce, domnule? Nu e treaba. N-aveți, domnule, pentru ce? Cine v-a dat ordin să mă legitimați pe mine selectiv? Selectiv, dumneavoastră ați fugit de acolo din dispozitiv să mă legitimați pe mine selectiv. Că am strigat jos Băsescu! Mâinile de sânge are criminalul ăsta Băsescu! Domnul capitan, nu! Spuneți-mi, nu, asta nu e motiv. Nu, legea trebuie respectată, cu motiv. Opriți un cetățean pe stradă și îl legitimați, îl conduceți la poliție, da? Păi vă dau un motiv, deci, este o oră înaintată. Nu, domnule, nu-i motiv acesta. Nu, ora înaintată după 12 noaptea și dacă mă vedeți cu bagaje voluminoase, chestii și sunt suspect, că am săvârșit o infracțiune. Fără așa ceva. Nu există. Ba da, motiv, fără nu. Ce promoție sunteți dumneavoastră? Așa, deci ora 10. 112 să vină poliția. Domnul, promoție 86 sunt. Da, am fost milițian. Al statului român. Da, milițian. Eu am înființat, Spirul e înființat după proiectul meu, fraților. Mascați după mine, da? Poliția Centrului Istoric în 2006 am înființat eu. Dumneavoastră vă legitimați pe mine ca ofițer în rezervă. Nu pot, domnule, am onoare și demnitate. Eu am onoare și demnitate. Nu, puneți-mă jos și împușcați-mă, domnule. Împușcați-mă, Așa. pentru că nu mai rap. Nu mai rap. Nu mai rap. Nici eu nu mai rap. Uitați cum v-ați adunat pe mine. Gata, nu mai faci atacele. Aveți ceva cu mine? Dar nu mai te agitați. Cine sunteți? Am mers pașnic. Așa, selectiv luați oamenii de pe stradă. Domnul capitan sau major, ce sunteți, da? Așa. Exagerați pe modul în care vă comportați acum. Nu exagerez, dumneavoastră exagerați. Hai să mergem. Hai să mergem. Stați în dispozitiv, dacă se tulbură ordinea să interveniți. Nu așa. Nu așa. Ce facem? Împuținăm? Hai. Să vă liniștiți. Profesor să-l aveți.
Ei sunt niște ciomege, de fapt. Niște ciomege sunt, da? Am crezut că sunt oameni. Păi cum să nu mă respecte pe mine? Pe mine, nu pe mine. Sunt ciomege cu ochelari de cal. Eu m-am luptat cu toată mafia în țara românească. Mă recunoaște toată lumea. Deci și nu mai recunosc nimic acum. Golanii ăștia. Să fie clar, poliția e cu lumea de aici, jandarmii sunt cu puterea, să fie clar. De-aia Băsescu n-a vrut poliția aici, că știe că poliția e cu cetățeni. Nu știu nici dumneavoastră. Duminică m-a oprit aici, în același loc, la fel. Alo, domnul. Niște dependenți. Se de oameni cu așa. Fără serviciu? Vreți ca să lucrați? Încă o dată reprezint România. Dacă mai așa a ajuns România, priviți-mă, e minus 2 grade, 26 ianuarie 2012. Minus 4 grade, 26 ianuarie 2012. Așa au ajuns românii, disperați de 13 zile să stea aici. Cum am venit eu? Demisia! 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 Duceți-vă înainte acolo! Gata, gata! Ai voie să stai în stradă, haide! nepotist! Jos guvernul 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 nepotist! Ole! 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 România, țara mea, și nu vreau să prevină! Ole! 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 România-i țara mea și nu vreau să plec din ea! București, unde ești? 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 București.
Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Băsescu, nici nu știi cât de mic încep să fii! Jos guvernul mafiot! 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 Anticipate! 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 Minge! Noi vom învinge! Plouă! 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 Minge! Noi vom învinge! Și pentru domnul Băsescu, în mod special, trebuie să știe că... Venim și mâine! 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 Ca doi brazi într-o tulpină, ca doi ochi într-o lumină, amândoi avem un nume, amândoi o soartă lume. Eu sunt frate, tu mi-ești frate, în noi doi un suflet bate, nu ne spăimântează moartea. Noi suntem nemuritori, moarte sfântă, dacă soarta ne va corona cu flori. Moarte sfântă, dacă soarta ne va corona cu flori. Vrem incluziune, nu expansiune! Vrem incluziune, nu expansiune! Vrem incluziune, nu expansiune! Vrem incluziune, nu expansiune! Încerc să port o discuție cu tine și să te fac să înțelegi cât pot eu,
Să înțelegi? Că nu este corect ceea ce e scris aici. Nu este corect. Nu a creat moști logica naționalistă? Uitați-vă puțin la Hitler, uitați-vă puțin la Stalin, Lasă, nu ne uităm. uitați-vă la Napoleon, care a reprimat populații întregi. Voi, tu sau voi ați venit aici în viață într-un moment unic, într-un moment și într-o seară unică, da? În care aici se sărbătorește ceva anume. Politica naționalistă, fără a fi în nicio asociație și nicio chestie. Pentru că nu face distincția dintre naționalism și patriotism, de aia. Patriotismul este naționalism. Ca pe părerea românilor, se vede. Da, a românilor, ai dreptate. Sunt două lucruri diferite. Nu, a avut dreptate, e părerea românilor. Este nedreaptă! Extrema dreaptă este nedreaptă! Extrema dreaptă! Nici eu nu am fost de acord cu manifestările feministe, dar am tăcut din gură. Nu am pus bannere. Păi n-are cum să fiți de acord cu mișcările feministe. Că feministele vor să imite bărbații, asta vor ele. Vor să se facă niște bărbați oameni. Când am ieșit pe 13, noi n-am ieșit pentru asta, am ieșit pentru anumite valori globale, fundamentale, valori bazate pe altruism, pe solidaritate între națiuni, între popoare, pe ideea că granițele nu trebuie să ne îngrădească, ci tocmai să ne oferă o deschidere către alte societăți. Și în momentul în care noi venim cu un mesaj patriotic, în stil naționalist, expansionist, cum ar fi acesta cu Basarabia în România, ne încadrăm în logica începutului de secol, o logică care a creat monștri, pur și simplu, și asta s-a întâmplat în istorie tot timpul, în momentul în care a existat diviziune între popoare, o idee că tu ești superior altora, asta nu poate crea decât o animozitate. În urmă cu 20 ceva de ani s-a spus că piața universității a eșuat, dar faptul că noi ne aflăm acum aici și schimbările extraordinare cu care a trecut România în 20 ceva de ani așa lent și pe tăcute se datorează acelei piețe. Cred că și acum fenomenul s-a cam consumat și el e un ferment pentru societate în continuare. Cred că cea mai bună treabă pe care ar trebui să o facem acum ar fi să ne întâlnim mult mai mulți de cei care vin aici și să stăm de vorbă. Să învățăm așa unii cu alții câte ceva despre politică, să învățăm câteva politică înseamnă ce facem noi de legat de atitudinea celor din piață, nu mă aștept la nimic mai bun decât există deja. Adică deja m-au deranjat foarte tare sloganurile naționaliste, sloganurile șovine. Sunt o grămadă de lucruri cu care nu sunt de acord. Nici măcar ideea asta cu Jos Băsescu, care se strigă permanent, nu mi se pare satisfăcător. Unitate. Asta este, unitate. Să ne unim cu toții, nu să mai stăm la televizor, să ne uităm, sunt ăia strigă acolo și pentru noi. Toată lumea să iasă afară. Dar cea mai bună treabă va fi la alegeri să ieși, să pune ștampila pe cine trebuie. Deci noi aici nu spunem, pune pe ăla ștampila, pe ăla. Vino, frate, acolo și conștiința ta, pui ștampila pe cine crezi tu că este competent să mai conducă această țară. Dar să schimbăm, să nu mai vedem pe aceștia care sunt de 20 de ani, 22 de ani. Se tot rotez, să nu mai vedem. Oricine altcineva. Ce să vă spun? Oricine cine. Că trebuie să fie cineva asta este. Care e în ce să vă spun? Alt partid să vină la putere. Ce să vă spun? Și USL-ul și ce să facem? USL-ul și PDL-ul? Păi și pe cine să alegi, domnule? Pe dumneata, pe mine? Trebuie să fii organizat în ceva. Doamnă, până la alegeri poate să vă organiza ceva, ce să vă spun? Păi până la alegeri. Vom vedea. Dumneata știi câți trebuie să fie într-un partid ca să poată să facă ceva? Uitați, Dan Diaconescu, eu nu susțin, ce să vă spun, foarte mult, dar vine din urmă cu niște oameni de afară. Vom vedea cu ce vine să ne arate. Cine? Oameni deștepți. Da, domnule, nu contează. Ce să vă spun, doamne? Nu dumneavoastră personal. Pe cine puneți ștampila? Mâine, dacă este... Pe oricine în afară de cei care sunt acum. Pe și cine e acum? USL și PDL. Pe ați văzut? Ați venit la vorba mea. Alții care n-au fost la conducere, care? Ce partid? Pe ați văzut? De ce trebuie neapărat să nu fi fost la conducere? Nu? Care n-a furat. Care au jegmănit țara.
Și care sunt? Spuneți noastră care sunt. Păi nu, eu v-am pus întrebare și după aia mă... Exact, răspundeți dumneavoastră. Întreb și Ați intrat Mă întrebați și vă dau răspuns. Da, și dumneavoastră îmi spuneți că Diaconescu, că n-a fost... Dom'le, eu n-am spus Diaconescu. Eu v-am întrebat, pe cine pune ștampila mâine dacă ar fi? Exact, dacă ar fi voturi. Dacă ar fi voturi, concret, așa, spune de știți. Pe cine puneți? Că ăștia sunt. Cine va avea un program prin care să ne convingă că vor face bine acestei țări? Păi s-au dat programurile, nu le-ați citit? Programele s-au dat. Păi și atunci, dați răspuns. Hai, nu dați din dame. Dar trebuie să vă dați din dame, tango, sunteți uselistă, nu? Da, trebuie să sunteți cu PDL-ul, nu? Păi de ce o succes de ce învârtiți? Spuneți da sau nu? Cu ce partid semnați? Exact, mâine dacă ar fi alegeri. Mâine dacă ar fi alegeri. Da, ați văzut? Vedeți la răspunsul. USL, PDL, Păi dacă v-aș de asta răspunsul, doamnă. Se schimbă Păi dacă v-aș șegmănitul, înseamnă că aveți pe cineva la putere pe acolo. Pe doamna a spus, nu cu cei de la putere, așa a spus. Păi da, atunci acum... Păi da, muriți de foame. Muriți de foame, n-aveți gaz de și susțineți USL-ul? N-am înțeles. Pe frunză Petre, unde a fugit? Comunistă răită, nu așa? Aveți, da, nu, că fizionomia și aspectul avem și noi. Piața Universității acum a început să fie grupulețe și grupulețe. Sunt revoluționarii, sunt useliștii, pedeliștii, mai sunt persoane care, cu Dan Diaconescu, asta a început să fie piața Universității. Adevărata valoarea oamenilor care au fost aici a fost pe 13, pe 14. Acest domn a afirmat pe 14 că noi vreau ceva și vrem și acum. Și acum au început să se infiltreze oameni aici care apără niște interese ale acelor partide care sunt la putere. Ca să mai pui mâna, ștampila, pe cei ce au condus... Eu vorbesc cum să mai vedem? I-am văzut 22 de ani. Numai un nebun de bălăcean ca mai pune ștampila pe ăștia care au condus. Asta e părerea dumneavoastră? Părerea mea, dar e concretă și corectă. Să schimbă cadrele, iar îi vedem. Păi dacă le-a dus în sapă de lemn. nu avem voie să avem fiecare părerile noastre? Păi dar unde sunt fabricile? Da, doamnă, fiecare cu părerile. Unde sunt colectivele? Eu asta vă întreb, unde? Păi de ce susțineți USL-ul? Aveți pe cineva acolo ce nu vă conduc? A furat și vă așteaptă pușcările? Păi vă așteaptă pușcările? Ce dată ați fost aici în piață? A treia zi. Noi nu v-am văzut. Noi nu v-am văzut zi de zi. Credeți-ne. Nu prea v-am văzut. Descrețiți-vă odată mințile. Și vedeți pe cine pune ștampila. Cine asta? Păi cine vă cunoaște? Pe cine vă cunoaște? Unde ați stat? Că nu v-am văzut. Cine, doamnă? Eu acolo am stat. Cine vă cunoaște, doamnă, aici? Uite, întrebați pe cei care, doamnă? Cine? De 3 zile. Nu a fost niciodată, păi cunosc. Doamnă, noi aici... Vreți să știți de câte zile este piața Universității? De când sunteți dumneavoastră aici? De când ați venit? Știați? Că e de 2 luni și jumătate. Știați că de 2 luni și jumătate din oamenii studenții în vieții universității. Faceți propaganda comunistă al lui Băsescu, al lui Iliescu. Asta. Voi ați distrus țara românească. Voi comuniști. Așa, doamnă, pe vedeți, ați venit. Voi comuniști ați distrus țara românească. La pe atâta lume de când strigă jos și jos, nu mai cade jos. Nu trebuie să acceptăm sărăcia ca fiind ceva natural, să nu o considerăm ca fiind o alegere individuală, ci să o considerăm un fapt care ne privește pe toți și acceptăm faptul că o societate integrată, în sensul acesta, în care nu există inegalități, este una dezirabilă. Așa că eu aș individualiza lipsa intervenției și după 89
multă lume probabil o să se supere, dar înainte de 89, cu toate că era un stat comunist în care nu era democratic, era un stat care își propunea redistribuția. Chiar sacrificând libertatea, sacrificând principiul meritului într-o anumită măsură, dar era o societate care își propunea exact acest lucru, redistribuția. Și chestia asta cu țările astea din Est sunt un fel de colonii pentru țările din Vest și care sunt făcute să rămână sărace și nu le vor ajunge niciodată pe alea din urmă. Și tot timpul va fi decalajul ăsta, ce ziceai tu, știi, la nivel internațional, știi că se întâmplă. Asta e una din cauzele principale ale sărăciei, ca statul respectiv e sărac. Și pentru că e ținut sărac, pentru că s-a profitat de o conjunctură, știi? Și cam asta e. Și asta nu e chestie care... Ne uităm comparativ la țările din centrul și estul Europei și vedem că au o performanță diferită și trebuie să ne întrebăm de ce. De ce unele țări nici măcar n-au intrat în criză și altele au intrat în criză. Au fost niște decizii undeva care au contat. Deci nu e o soartă. Eu sunt de acord cu diagnosticul tău, dar nici să rămânem așa, vai, suntem semi-periferi sau pe periferie și... Hai să dăm foc, să omorâm. Zi, Ruxi, gata să răspund. Nu să rămânem așa. Dacă e mai direct, dar nu e neapărat un comentariu direct la adresa ceea ce spune de acum, dar mie mi se pare foarte important, mai ales când vorbești de sărăcie la nivelul ăsta macro sau de sărăcire la nivelul ăsta așa larg, trebuie vorbit și de bogăție, pentru că de fapt, de unde poate să vină bogăția asta și unde poate să ducă. Nu cred că e vorba de a delimita foarte clar sărăcia relativă de sărăcia absolută, dar lucrurile sunt grave în ambele direcții, pentru că o sărăcie relativă produce niște frustrări, dezechilibre sociale care cred că sunt cu care e foarte greu să te lupți, iar sărăcia absolută e dincolo de orice comentariu. Înseamnă lipsă de apă, lipsă de curent electric, lipsă de mâncare, lipsă de asistență medicală și așa mai departe. Vrei să vorbești la portal, Moise? Tricoul protestatar. Trei capete, 1000 de idei. Veniți și vă faceți poze. Democrația se poartă. Colecția primăvară-vară. Piața Universității. Online streaming from Artur Verona. Radio Republica de Ane vă salută și vă dea multe dragoste. Listen to the music.
social cu noi, cei de aici. Premierul României ni s-a arătat. Vom semna contractul social. Dreptate, libertate, Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Jos Băsescu! Astăzi suntem în stradă! De marți, spune premierul României, vom fi în Palatul Victoria! Vom începe discuțiile pentru dreptatea tuturor! Dialogul social începe! Jos Băsescu! Ora 20. Ascultați-mă un pic! Nu are de unde să ne dea ăștia care vin la putere pentru că suntem o țară în colaps financiar! Intrăm direct acum să suntem o țară în colaps financiar și nu are de unde să ne dea minte! Jos Ponta! Jos Ponta! Jos Ponta! Ponta nu s-a săturat de plagiere? A venit aici ca un țânțar care să n-așa de nimic? Și a venit să sugă să ne scoată noi patoni de aici. Ce face Ponta? Să lasă pe Băsescu așa cum e el. Și noi nu protejăm pe nimeni. Nu protejez pe nimeni, nici pe bani. Dar să lase așa. De ce să vină unul fometat? Să vină unul fometat ca Ponta, care a plagiat și și-a plagiat diploma, propria diplomă, cuvânt cu cuvânt. Nu știu cine a făcut-o din... Da, și Antonescu, o facultate în 4 etape, așa, îi deștept pot. Crin Antonescu, priviți că Crin Antonescu a fost și... merită președintii, președintele Senatului și ce dracu e aia? președintii interimar. Da. Nu! Adică cum fac ei legi în țară? Păi noi, cine l-a lăstit Ponta? Dar de ce să vină unul înfometat să ne sucă pe toți de bani? Să muncim pentru... Lasă-mă pe Băsescu, că-i să duc. Ce-a dat în 2 Așa cum merg. A condus vase de 1 kilometru lungime. De ce nu l-a spus bulangiul? Să vină și el! Vreau să luați acum! Celălalt a dat primul, Moșu a dat cu el! Deci el o să vină și el la colegii mei! Jos Ponta! Jos Ponta! Jos Ponta! Jos Ponta! Jos Ponta! Bun! Bun!
lupte și lasă-ne! La pușcărie! La pușcărie! La pușcărie! La pușcărie! La pușcărie! Suntem frați și trebuie să fim uniți. Aia de acolo sunt frați cu noi. Să nu facem o democrație decât dreptate, libertate. Am avut-o în 89, ne-a furat-o Iliescu, Petru Roman, să știu. Și acum nu vrem, nu ținem cu niciunul. Aici suntem simpli oameni care venim și vedem acum că vrea să-i dea drumul. O să-l țină până ăsta, 8 luni de zile. Nu, să-l țină 20 de ani. Să țină și pe alții. Iacobov și pe toți vei spun. Și pe Culiță Tărâță și pe toți. Pornind de la porumboi, de unde a luat averea poporului român? N-are ce mânca poporul, copiii noștri. Și domnule, că bine și zi! Le spun adevărul, domnule. Nu spun adevărul. Băsescu și PDL a distrus țara asta și acum strigăm doar împotriva lui Ponta. Ponta a plagiat, PDL-ul a furat. Ce-i mai grav? Și PSD-ul PSN egal PSD și PDL. Partid de hoți, corect, aveți perfectă dreptate. A venit din nou PSD-ul să fure din nou. Toți au furat? Toți au furat. Bravo, tată! Hei, tată! Bravo, tată, zic, a furat toți! Pentru tinerețea voastră! Toți! Deci noi am venit aici, noi nu ținem cu niciunul decât cu democrație! A pus mâna pe putere în 90 și ăștia sunt la putere. A furat, se ducă la pușcărie! Aia e singura schimbare! Să se poată voia! Bravo! Pe lângă tine sunt bătrân de 60 de ani și dacă mă duc la ei, îi opresc. Să stați uniți aici cu toții pentru democrație, să nu ne fure democrația. Indiferent cine vine la putere, să nu ne fure dreptul nostru la viață. Toată lumea se întreabă, au venit până acum 5 să ne întrebe pe cei din spate. Ai cui suntem? Cine ne-a scos aici? Cine sunteți voi? Ne strigați și împotriva PDL-ului, și împotriva USL-ului, și împotriva PPD-ului. Nu suntem afiliați politic, nu facem parte dintr-un ONG anume, deși mulți dintre noi suntem membri în ONG-uri. Suntem oameni liberi și vrem democrație reală, vrem respect, vrem un nivel de trai decent. Vrem să fim respectați ca ființe umane. Democrația reală, prin ce? Prin ce faci democrație? Haideți să fim optimiști, să păstrăm decența în orice condiții. Suntem oameni liberi! Suntem oameni liberi! Suntem oameni liberi! Suntem oameni liberi! E foarte multă liniște în piața universității. Această piață merită mai mult! România merită mai mult! Haideți! România! Trezește-te! Trezește-te! Da, vor pleca din dreapta, da, puteți să scoateți de la Ne mai evacuați în seara? Seara, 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 ați venit spre E țara noastră, ne-am săturat de politica voastră. E România, e țara noastră, ne-am săturat de politica voastră.
A scăpat de cel mai pervers om! Nu mai ne conduc oamenii pe noi! Acum Băsescu și-a pușcarele! Băsescu l-a pușcarele! Regiți nu stau în stradă aici! Și asta e s-a terminat cu dictatorul ăsta! Care a făcut de rău! Băsescu, nu uita! Pușcărie în casa ta! Băsescu, nu uita! Pușcărie în casa ta! Băsescu, nu uita! Băsescu, nu uita! Pușcărie în casa ta! Ia uite-mă dincolo acum, s-a dat cu noi! Piața Universității l-a dat jos pe băs! Astăzi au fost ai noștri acolo! Păi s-a dat cu noi! De ce face doamna așa? Ce bani, doamnă? Ne-a chemat cu bani, cu liste. Firmă. Păi ne-a chemat de la USL. De la USL, ne-a chemat de la USL. De la USL ne-a chemat. Și e cărat, stai să ia la bătaie. Nici drogatul, nici eu, bine atâta soartă. Lasă-l, bă! Lasă-l, băi! Lasă-l, bă! Va fi legitimat? Vreau să știu cu cine stau de Vreau să știu și eu cu cine stau. Doamne, îl lăsăm! O să-l lăsăm! O să-l lăsăm! Băi, bărbați, de ce nu susțineți? Nu se poate așa ceva! Vă-ți la avocat! Am dat un bărbat care ne-a cerut drepturile noastre și l-a luat mai pe el! Mergeți cu toții! Haide-mă cu toții! Dacă nici toți sunt ăștia, pe cuvântul meu sunt pe mea. Dar după toată lumea, băi! Să ne legem pe toți care ne cerem bani! Și cu asta! Nu mergeți, că n-aveți unde! Domnule dragă, ei ne-au chemat pentru bani. Așa. Și nu ne-au dat bani. De ce n-ați ridicat tot mânuța? Ba da, cum adică? Doamna, mergeți la presă! Acolo, asta e bine Singur acolo, mergeți la presă, noi l-am luat, îl identificăm, omul pleacă să fie sănătos, nu-i face deci nimeni asta nimic. s-a întâmplat. Nu că nu am fi venit, dar faptul că m-ai mințit că îmi dai bani, asta mă doare. Mergeți la presă, spuneți la presă. Și acum eu pun o întrebare prostească, Dardelan. Apa atât de ieftin, eu vot unul eu, mă, ca să vadă bine sau nu? Dar nu vă supărați, dar eu oricum votam, dar pe mine nu asta mă interesează. Mă interesează că m-a mințit. Pentru că eu sunt chiar din OSL, da? În final și la urma urmei. Dar nu mă minți, nici asta suport, nu mă minți. Mergeți la presă, spuneți că ați venit pentru bani și nu faceți. Hai să mergem. Mă-i întrebat ce bani. Haideți să fim optimiști, Băsescu va pica până la urmă. Suntem optimiști, suntem siguri. Suntem siguri, 100% că Băsescu nu va mai exista. Dacă dai mai tare,